Astăzi mi-am luat un cub Rubik, uitați-l aici. Și astăzi o să-i dăm un box să vedem ce e cu el. Care o pus aici scoci. Să-l scot că ce în cutiuța aia? Mă întreb doar. Vedem. Este instrucțiuni sau ce? Doar cubul? Mi-ar da doar cubul. Deci de aici pot să iau cubul mai ușor. Știi cum e mai ușor? Stați. E o problemă. Ai, fai. Trebuie de aici. Uite aici. Gata. Scos aici o țără cubul. Mamă, ce nou arată. Hai. Scoci, desigur, scociul ăsta. Scociul ăsta, da, trebuie un scoci perfect. Gata. Uitați aici. Cubul suprem. Să merem. Asta e. Avem aici alt cub Rubik. Ăla pe 2 l-am pierdut. Aici originalul. Acolo pe 2 l-am pierdut. Altul. 3 pe 3. Toate. Mi-am pierdut la ăla 2 pe... de fapt nu l-am pierdut. S-o stricat. Nu nimic. Găsesc ăla... Astea sunt toate cuburile care le am. Să încerc să-l fac ăsta. Și da, ceau.